Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii mai. Acestea se aplică tuturor celor născuți cu soarele, luna sau ascendentul în Taur. În primul rând, la mulți ani, să fiți sănătoși, iubiți și tot ce vă mai doriți voi bun pentru voi să vi se întâmple. Să vedem despre ce este vorba pentru voi pe parcursul întregii luni. Primul tranzit astrologic de mare impact pentru noi toți este retrogradarea lui Pluto la 0 grade Vărsător în casa voastră a 10-a. Casa 10 este casa menirii sufletului, a sensului vieții noastre, a carierei, a planului social, a modului prin care noi ne câștigăm existența, chemarea sufletului, menirea noastră aici pe pământ, cum contribuim noi social și cum ne ajutăm de toate valorile societății pentru buna desfășurare a vieții noastre. Pentru voi aici, retrogradarea lui Pluto poate însemna că de acum înainte aveți o ocazie unică să vedeți unde vreți să ajungeți și cum doriți să o faceți, pentru că veți avea putere să luați niște decizii importante în viața voastră în ceea ce privește cariera, profesia, chemarea sufletului. Ce vă îndeamnă sufletul să faceți? Cum doriți voi de acum încolo să activați pe plan profesional, să fiți cunoscuți în lume? Sau poate descoperiți acum ceva abuzuri de putere la care nu doriți să luați parte sau descoperiți că aveți o chemare către o direcție nouă în viață și este bine să vă ascultați sufletul. Al doilea tranzit astrologic foarte important este eclipsa de lună din Scorpion la 14 grade din casa voastră a 7-a. Scorpionul este simbolul puterii, al cărui guvernator v-am spus că va retrograda pe 1 mai, în Vărsător, care este semnul empatiei. Casa 7-a este casa a relațiilor conștiente 1 la 1, fie în căsnicie, fie partenerii pe care îi am zilnic în preajmă sau ceva legături cu justiția, cu acțiuni legale pe care le aveți acum în desfășurare pe rol. O lună plină, căci despre asta este vorba aici, înseamnă eliminare, conștientizare, aducerea în planul conștient a lucrurilor pe care deja le știm. Luna plină înseamnă că nu mai putem ascunde sub preș ceea ce noi deja știm, tot ce are legătură cu relațiile noastre. Poate vă regăsiți în vreo relație unde voi sunteți puternic și nu sunteți mulțumiți de partenerii voștri, sau poate partenerul exercită puterea asupra voastră, vă controlează sau poate v-ați da putere. Mai departe, pe data de 7 mai, planeta Venus, guvernatoarea frumuseții și a banilor, intră în Rac, în casa voastră a 3-a, unde deja se regăsește Marte. Posibil în ultimele luni să fi avut parte de comunicare, de foarte multă agitație în această direcție sau să fi început studii care să aibă un sens în viața voastră sau poate ați fost implicați în tranzacții comerciale. Este un aspect foarte bun aici, Venus în Rac, pentru cei care lucrează în relații cu publicul, pe social media, în vânzări, să atragă bani, pentru că Venus înseamnă magnetism, înseamnă ceva ușor, o energie care armonizează această casă care aparține gemenilor. Poate descoperiți acum că aveți o chemare către artă, către studii, către a scrie, către a cerceta și este bine să vă urmați această pasiune. Pe data de 14 mai, Mercur, planeta gândirii, care se află în casa voastră întâi, iese din retrogradare. Mercur guvernează comerțul, tranzacțiile, comunicarea, tot ce ține de intelect. După cum v-am spus în luna aprilie, casa întâi înseamnă înfățișarea, înseamnă proiecția mea, modul în care mă văd oamenii, ce costum îmbrac eu în societate și care este modalitatea prin care sunt perceput de către ceilalți. Ați avut o perioadă foarte bună în care oamenii v-au perceput organizat, structurat, de încredere, stabil. Acum Mercur, pe perioada retrogradării, v-a dat o fereastră de timp prin care să analizați cum vă puteți eficientiza mai bine. Poate ați lucrat la imaginea voastră proprie, poate, nu știu, v-ați schimbat aspectul fizic sau ați făcut ceva schimbări majore sau ați luat niște hotărâri importante la nivel de sănătate, la nivel de regim alimentar, la nivel de comunicare, la nivel de studiu. Poate doriți să fiți percepuți, intelectuali, înțelepți și așa mai departe. Acum Mercur va sigila cumva
tot ceea ce voi ați clădit pe perioada de retrogradare până pe 31 mai, când iese din perioada de retrogradare complet sau din umbră, cum mi se mai spune. Următorul eveniment astral are legătură cu intrarea lui Jupiter în Taur, în casa voastră întâi. Jupiter este planeta care extinde și lucrează, știți vorba, cu materialul clientului. Intrând într-un semn al Taurului, vorbește despre resurse, despre stima de sine, despre modul în care voi v-ați construit aici cu Mercur direct, dar și cu Mercur în perioada de retrogradare. Imaginea voastră va fi acum modificată de Jupiter după cum voi veți decide. Jupiter în casa întâi pentru noi, doamnele, de multe ori aduce bătaie de cap. Sau poate că nu. Dacă doriți să țineți o dietă, Jupiter în casa întâi va aduce șanse de reușită. Însă, dacă nu sunteți atenți la aspectele culinare ale vieții, să spunem, sau aveți vreun tipar de a mânca compulsiv, atunci să fiți cu băgare de seamă că s-ar putea să vă dați seama că nu este tocmai bine și plăcut. Jupiter vă ajută și va deschide cumva calea către specialiștii potriviți, către persoane cu care să stați de vorbă, care să vă ajute în toate demersurile pe care voi doriți să le întreprindeți în legătură cu eul vostru, cu identitatea voastră, cu cine sunteți voi și cum vă afișați în lume. Pe 19 mai vom avea evenimentul de lună nouă de această dată, tot aici, tot în casa întâi, unde dacă până acum totuși nu ați luat o hotărâre sau aveți nevoie de un pic de elan și de direcție să faceți ceva în legătură cu planurile pe care le aveți, luna nouă vă spune așa: este momentul să-ți trasezi noi intenții, noi direcții. Este momentul să prinzi curaj și să te redefinești. Ce vrei să schimbi la tine? Poate look-ul, poate culoarea părului, poate forma fizică, poate dorești să începi să faci activitate fizică, să mergi la sala de fitness sau să faci plimbări în parc sau pur și simplu să mănânci conștient, să ai grijă de tine, pentru că al nostru corp este un templu de care trebuie să avem grijă în fiecare zi. Pe 20 mai, Năvalnicul Marte va intra în Leu, în casa voastră a patra, în casa începutului, în casa copilăriei, în casa voastră în care locuiți. Planetă de foc intră în semn de foc, aduce exuberanță, aduce jovialitate, aduce relaxare, aduce pasiune, dar și indulgență, să știți, să fiți cu băgare de seamă și în această privință. Marte rămâne totuși Marte, este planeta acțiunii, dar și planeta care ne împinge către agresivitate, iar Leul, deși este un semn nobil, poate fi și dramatic. Casa patra vorbește despre proprietăți, despre liniște, despre părinți, despre familie. Fie lucrurile vor fi extraordinar de bune, fie pot apărea așa mici discuții sau poate doriți să vă mutați împreună cu familia sau să vă mutați voi singuri pe cont propriu sau cineva se mută la voi acasă, pentru că Marte este pasiunea, are o conotație erotică. Atenție la certuri în casă, atenție la nervi, la irascibilitate, pentru că nimănui nu-i place să fie tensionat sau încărcat energetic cu vibrație joasă. Pe 21 mai, Soarele va intra în Gemeni, ne vom simți mai ușurați, mai joviali, mai copilăroși, în casa voastră a doua, care vorbește despre bani. Poate vă vin idei, începeți să vorbiți despre un serviciu nou, tranzacții, contracte pe care le puteți semna acum, însă ochii mari. Atâta timp cât Mercur este retrograd, este bine să citim de 10 ori, dacă se poate, sau să nu semnăm deloc în acea perioadă, pentru ca mai apoi să nu regretăm. Să vedem acum ce ne spune și oracolul. Operă de artă. Fii portretul frumuseții divine. Wow, ce mesaj frumos! Toată acea acțiune pe care voi o aveți în casa întâi este o operă de artă. Sunt niște tranzite care vă ajută
pe voi cu acea activitate intensă în casa care de drept aparține berbecului, să vă definiți și să vă redefiniți, să săpați în conștientul vostru și în subconștientul vostru și să înțelegeți cine sunteți, voi cu adevărat, la nivel de identitate profund. Ce frumos! Alt mesaj pentru Taur, luna mai. Wow! Soarele. Îți poți picta soarele singur pe cer. Poate vi s-a întâmplat ceva pe eclipsa de soare în aprilie, poate ați făcut niște conștientizări. 11 este codul liberului arbitru. Aveți o alegere de făcut. Pentru voi luna mai va fi despre alegeri conștiente în legătură cu voi, cu identitatea voastră, corpul vostru, relațiile voastre, casa în care locuiți, cariera voastră. Este o lună foarte complexă și foarte aglomerată. 11.2. Parteneriate. O lună despre relații, cum mă pot reflecta, cum înțeleg că partenerul meu de viață, indiferent dacă îl am lângă mine sau nu, îmi reflectă părți pierdute din mine. Wow! Claritate. Iată, avem două lunații, luna nouă și luna plină în luna mai pentru toată lumea, iar pentru voi vor aduce claritate luna nouă în casa întâi, în modalitatea prin care voi vă veți prezenta în lume, și în casa șaptea, în Scorpion, la nivel profund, înțeleg profund la nivel de relații cine sunt și care sunt relațiile potrivite pentru mine acum, pentru că puteți conștientiza dacă sunteți în relații nepotrivite și grupurile de oameni în care sunteți, dacă vă sunt potrivite sau dacă nu. Determinare. Și avem aici o vulpiță care le reprezintă cumva pe Mercur. Casa întâi. Sunt mai determinat ca oricând să nu mai fiu păcălit, să nu mă mai las păcălit. Energia Scorpionului de la luna plină vă spune, tu știi deja, nu te mai lăsa păcălit. Fii sincer cu tine și înțelege că tu ești singurul om care te poți ajuta și care îți poți schimba viața. Că viața ta este o operă de artă divină, că nu ești aici degeaba. Foarte bună energia. Și a mai căzut o carte. Empatie. Pluto în Vărsător vă ajută pentru următorii 20 de ani acolo în casa 10 să înțelegeți menirea voastră aici și să vă folosiți de talentele voastre și de intelectul vostru pentru a reflecta prin sufletul vostru, prin imaginea voastră în lume, claritate și curaj altora, să știți, empatie, să vă iubiți mai mult, să fiți mai buni cu voi. Foarte frumos. Să vedem acum la nivel de relații, plan material și plan emoțional sau spiritual sau sănătate, dacă vedem ceva pe acolo. Pentru unii dintre voi simt aici o vină, că v-ați judecat voi pe voi foarte aspru și este momentul în care realmente să vă luați în brațe, să vă mângâiați, metaforic vorbind, și să fiți blânzi, să înțelegeți că toate experiențele de până acum vă dau vouă puterea să mergeți mai departe și să deveniți înțelepți. O broască țestoasă trăiește mai mult decât trăim noi. Atât de înțelepte sunt, atât de multe lucruri au văzut. Poate ați văzut multe, poate ați văzut mulți oameni răi sau poate în luna mai ies la suprafață niște nereguli și vă convingeți și la nivel de relație, dar și la nivel așa de relații cu ceilalți, ce hram poartă oamenii și ce aveți de făcut de acum înainte ca să fiți bine. În relații... Avem asul de cupe, 2 regi, cel de cupe, cel de monede și 7 de spade. Veți avea o alegere de făcut, după cum spuneam,
o decizie importantă de luat și este momentul să fiți sinceri cu voi înșivă. Este același arhetip, aceeași vibrație. Este un autosabotaj aici. Ce aleg? Aleg stabilitate sau suflet? S-ar putea ca unii dintre voi să fiți într-o relație stabilă cu cineva, dar să vă fi îndrăgostit de altcineva. Este unul dintre scenarii. Pentru alții dintre voi văd că sunteți căsătoriți și cumva sub o formă sau alta să persistați sau să continuați încă în această relație pentru că vă oferă stabilitate materială și nimic mai mult, o structură tradițională, conservatoare, pentru că așa ne spune societatea că este bine să facem. Însă sufletul vostru este în altă direcție, către altcineva. Sunteți prinși între două energii posibil sau unul dintre voi este regele de cupe, iar celălalt dintre voi este regele de monede. Casa 7 este casa relațiilor. Iar aici am Scorpionul. Voi, dragii mei, în luna mai aveți prilejul să faceți curățenie în relația voastră, în mintea voastră, în sufletul vostru și să înțelegeți pe cine iubiți și după cine suspinați. Dacă sunteți persoane singure, atunci există potențial major să aveți o alegere de făcut între doi oameni. Și s-a auzit o sirenă noaptea, că puteți întâlni doi oameni sau că va fi necesar să spuneți stânga sau dreapta. În funcție de alegerea pe care o veți face, ajungeți fie într-o relație stabilă cu potențial de căsătorie cu cineva, fie într-o idilă foarte frumoasă, dar din care nu veți ști foarte repede unde vă poziționați. Haideți să vedem ce se întâmplă aici. Este tare interesant. 7 de spade vreau să văd ce caut aici. Sunt niște strategii aici. Cineva face niște strategii. Asul de cupe din nou, dragoste. Amprenta foarte mult pusă pe dragoste. Dacă sunteți persoane singure, clar veți cunoaște dragostea sau puteți cunoaște pe cineva începând cu luna mai. Se aranjează așa drumurile, se deschid portalurile, astfel încât voi să intrați pe o linie temporală unde să vă sincronizați cu cineva. Pentru alții dintre voi este o vindecare. Iertați pe cineva din trecutul vostru. Posibil acum să aveți o relație, dar să revină vreun ex cu care ați fost într-o relație stabilă. Deci să spuneți, da, dar uite, abia am cunoscut persoana asta și acum te întorci. Posibil să fie și acest lucru. Deci pentru 7 de spade avem asul de cupe. Este o întrebare foarte clară. Eu pe cine iubesc? Sau oare iubesc? Oare chiar iubesc? Sau doar am impresia? Pentru primul as de cupe. Avem 9 de cupe, o dorință foarte mare, casa nouă. Voi aveți casa nouă în Capricorn. S-ar putea ca unii dintre voi să aveți o idilă sau să se prezinte o ocazie să aveți o idilă cu șeful sau cu un superior sau cu un profesor sau cu cineva, înțelegeți, care are o titulatură. Ceva de genul acesta. Sau cu vreun maestru spiritual sau mai știu eu cum. Pentru alții dintre voi văd că vă doriți din suflet o vindecare, ceva care are legătură cu spiritualitatea. Sau vă doriți în sfârșit să vă eliberați dintr-o căsnicie care nu mai funcționa bine, care era plină de încărcătură joasă, de minciuni, posibil de trădare, pentru a merge în brațele omului la care vă gândiți voi acum. Sunt aici doi oameni care se iubesc, da? Numai că nu știm care pe care. Pentru regele de cupe avem pajul de monede. O intenție. Luna 9 din Taur din casa 1 vă va ajuta să luați niște hotărâri. Să vă faceți planul, să vă faceți un plan de atac, o strategie, pentru
cum veți face de acum înainte ca lucrurile să funcționeze în viața voastră. Cineva se gândește la voi și vrea să vă facă o ofertă. 7 de spade aici este o carte a gemenilor. În casa 3-a intră Venus în rac. Venus în rac înseamnă iertare, înseamnă trecut, înseamnă revenire, posibil, a cuiva din trecut care să vă ceară scuze, iertare și să reluați o frumoasă poveste de iubire. Cineva care e posibil să vă fi înșelat, da? Pentru alții dintre voi, luna nouă vă va face să vă schimbați dintr-un rege de monede într-un rege de cupe sau invers, dintr-un rege de cupe într-un rege de monede, mai pragmatici, mai ancorați, mai stabili, mai determinați. Pentru regele de monede, faetonul. Porniți pe un nou drum alături de cineva în luna mai. Dacă sunteți singuri, cunoașteți pe cineva. Puteți, evident, cunoaște pe cineva, că dacă veți sta închiși în casă, nu vine să bată la ușă. Pentru alții dintre voi, există posibilitatea de reconectare cu cineva care vă iubește și pe care îl iubiți, dar cu care ați avut o poveste de dragoste cu năbădăi aici. Da, se deschid căile de comunicare aici. Se deschid căile de comunicare. Unii dintre voi veți refuza o ofertă, iar alții dintre voi veți respira ușurați. Și regele de bâte. Voi sunteți regele de bâte. Nu veți avea de ales. Unul poate fi leu, altul scorpion. Ieșiți din traumă și din dramă. Încheiați drama sau trauma. Cineva revine. Marte în leu. Cineva revine aici. Este foarte atras. Se trezește. Cineva care a dormit pe el până acum o foarte lungă perioadă de timp se trezește și se sperie, se panichează. Că nu mai are timp. Că nu mai are timp. Cineva cu care n-ați vorbit de o perioadă lungă de timp. 4 de spade, ce face aici? Roata norocului, o șansă de revenire. Cineva se trezește, se poate trezi. Aveți grijă la ce manifestați, la claritatea voastră, la determinare și la empatie, la locul din care veți manifesta, pentru că ceva veți manifesta. Există acțiune pentru voi aici, iar pentru 7 de spade, magicianul. Veți manifesta pe cineva în viața voastră. Ce înseamnă veți manifesta? Se aliniază cumva codurile astea energo-informaționale și aveți o șansă să vorbiți cu cineva, să depășiți perioada aceasta de lipsa comunicării și să reveniți asupra sentimentelor, fie mai bune, fie să iertați pe cineva, fie să acceptați pe cineva așa cum este, fie să mergeți mai departe. În sfârșit, nu știu, posibil să Pluton, vărsător. Vărsătorul este un semn al rețelelor de oameni, să vorbiți online. Există o șansă să vorbiți online cu o persoană cu care nu ați mai vorbit de mult din trecut. Jupiter în Taur a mai fost acum 12 ani. Să vă gândiți ce se întâmpla în viața voastră atunci, pentru că are legătură, și să porniți, da, pe un drum. Cineva vă face o ofertă. Încet și sigur, precum broasca țestoasă. O lună foarte importantă pentru voi, în care pasiunea renaște. Ca semne astrologice avem toate semnele de apă, avem Scorpionul foarte profund, Taurul, avem Gemeni, avem Vărsător, avem Racul, avem Scorpionul, Săgetătorul, Gemenii, Leul, Fecioara și Peștii. Cine este persoana asta care revine sau ce vrea de la voi? Apă, emoție, iubire, o reconectare, conectare în planul fizic. Din infinit s-a făcut 8. Apă, poate fi puternic un semn de apă aici sau vorbește despre emoții. Apa este la vest, cineva din vest. Cineva, aș îndrăzni să spun, care știe să vorbească limba engleză. Atât cât poate. Revine, rewind. O puteți lua de la început cu cineva sau dacă sunteți singuri,
Acum revine iubirea, șansa, cineva vă curtează, cineva vă vizitează, poate fi vecin, să știți, cu Venus în casa 3-a, sau cineva din cercul vostru de prieteni, să vă dați seama că vă cunoașteți de mult și începe așa să se nască o idilă. Casa 4-a și casa 8-a, din nou Scorpionul și casa 4-a, Marte în Leu. Ori urcați pe cineva pe un piedestal, ori cineva vă urcă pe voi pe un piedestal. 12. Se închide un ciclu karmic, deci se închide o perioadă de așteptare puternică. Piedestalul acesta nu are nicio statuie aici, deci oricine poate urca aici. Soarele înseamnă Leu, Marte intră în Leu, veți fi foarte atrăgători în ochii cuiva. Cine poate veni către voi aici? Despre cine este vorba? Pasiune multă. Ia uitați, femme fatal. Energie erotică, Marte în casa 4-a. Deschide sufletul. Poate ați fost într-o relație de codependență și scăpați. Sau pur și simplu se naște o idilă, exact cum am spus. Se naște o idilă. Sau poate scăpați de cineva care... Scăpați într-un sens bun spus, care a pus foarte mult accent pe partea materială, voi vă dați seama, și atunci mergeți pe o altă cale, pe calea inimii, pentru că iubire există aici. Pe planul material, foarte bine. Pe planul material, după o lungă perioadă de confuzie și de așteptare, de nervi și de stres, apare cu Jupiter în casa 1, luminează această zonă și Mercur, care acum iese din retrogradare, parteneriatele. Deci veți avea acces la bani și resurse financiare mai mari, mai stabile, pe întreaga perioadă a lunii mai. O nouă ofertă de muncă, poate fi un nou parteneriat, un nou contract, ceva ce vă doriți voi se semnează, banii pe care îi doriți voi îi primiți, bani pentru suflet, bani pentru casă, pentru că aceasta este o carte a racului, racul simbolizează casa, bani pentru casă, sau poate aveți nevoie de bani să renovați, să faceți ceva, să cumpărați o casă, tranzacții, chestii de genul acesta, se semnează un contract, reușiți ceva ce are legătură cu casa voastră, dar și cu planul material, cu serviciul. Unii dintre voi puteți bate palma pentru o promovare, se întâmplă ceva extraordinar de bun aici. 9 de spade. Împăratul, iată, în casa 1, Jupiter în casa 1, iese din Berbec și intră în Taur. Sunteți promovați sau aveți o șansă de reușită incredibil de bună. Un câștig, vin niște bani către voi. Și 4 de bâte, sărbătoriți în casă. Sărbătoriți. Ori vine cineva în casă la voi și vă simțiți la nivel de plan fizic foarte puternici, foarte magnetici, foarte atrăgători, ori realmente bani pentru casă sau obțineți, încheiați un parteneriat nou unde sunteți promovați, aveți o mărire de salariu, o funcție mai bună, un serviciu mai bun și așa mai departe. Pe plan spiritual, emoțional, ei, uite cum se leagă, dragilor. Avem regina de cupe aici și aici aveți regele de cupe și regele de monede, regele de bâte, da? Deci voi vă îndreptați către iubirea pe care o așteptați de mult, semnați niște acte dacă vă doreați să divorțați, posibil să vi se pronunțe divorțul și să intrați în relația pe care vă doriți foarte mult cu un leu sau cu cineva foarte pasional, da? Cu cineva foarte solar, sau Marte acela din casa 4-a să însemne în sfârșit mă mut cu iubitul, mă mut cu partenerul, mă văd, avem pasiune, petrecem timp, zile, nopți împreună. Pentru alții dintre voi, văd că urmați un tratament, da, care vă ajută să vă vindecați. Vă faceți niște analize sau ar trebui să vă faceți niște analize ca să vă vindecați ceva la nivel de vitalitate și la nivel de migrene, la nivel oftalmologic, la nivel stomatologic.
Emoțional să știți că veți fi bine, va ieși soarele aici, luna nouă care se va petrece în casa voastră întâi, va trasa o direcție bună pentru cine vreți voi să fiți, ce vreți de acum să primiți. Aici am un cățeluș, loialitate, iar aici am 7 de spade care spune lipsa loialității. Vreau și eu pe cineva alături care să-mi ofere iubire și să fiu apreciat, să fiu respectat și să-mi fie loial. Și va fi. În casă, cineva își ia un angajament, din nou, pajul de monede, cineva își ia un angajament solid față de voi și vă declară dragostea, vă scrie, comunicați. Justiția. Unii dintre voi semnați actele pentru divorț. Sau vă eliberați de o relație veche din care vă dorea să scăpați, sau în sfârșit se înclină balanța în favoarea voastră și vorbiți. Și regina de cupe din nou, pentru că sunteți pe aceeași lungime de undă cu omul acesta. 2 regine de cupe, 2 ași de cupe, aceeași suită, regina de cupe, regele de cupe, iubire. Este o lună a iubirii. Cu Venus în rac, clar, este o lună a iubirii pentru voi. Să vedem ce ne spun și talismanele. 1 și 8. 0. Pluto. Învărsător. Casa 1, casa 8 a sexualității profunde, a renașterii energiei Kundalini. Casa 1 a Taurului, unde aveți foarte multă activitate și iată berbecul. În casa 1 se petrec toate pentru voi, un nou început, neașteptat, în iubire. Ori cunoașteți pe cineva nou, ori se întâmplă ceva, revine cineva din trecutul vostru, cineva pe care voi îl stimați, îl iubiți. Vărsătorul, cineva de la distanță. Saturn în pești, iată, Saturn în pești. Se închide o karmă, a trebuit să învățați ceva și voi și ei ați evoluat spiritual, ați trecut printr-o probă de foc pentru a înțelege ceva. Ca semne aveți leu, vărsător, pești, berbec. 8, 1, 9 mai poate fi aici. Un capricorn poate fi aici. O fecioară poate fi aici. Un rac poate fi aici. Un săgetător, iată roata destinului. Se încheie o karmă, vedeți? Vindecați ceva, iese la suprafață ceva din subconștientul vostru. Voi aveți pești în casa 11, în cercul de prieteni, la depărtare, ceva ce are legătură cu viitorul vostru se poate întâmpla acum în luna mai. Funcționează bine o direcție anume din viața voastră, se transformă o direcție din viața voastră, comunicarea se deschide cu înțelepciune, vedeți? Am 2 simboluri ale înțelepciunii. Aici este o pisicuță. Trebuie să fiți atenți, da, la ce se întâmplă. Avem T, R, Z, B, X. Cineva foarte rebel, foarte pasional vă îmbrățișează, cineva se trezește la realitate. Un schimb, faceți un schimb, vindeți ceva sau tranzacționați ceva. Unii dintre voi vă apucați de ceva mișcarea corpului sau va exista o mișcare în viața voastră, vă mutați, mergeți într-o călătorie, ceva se întâmplă de genul acesta. La nivel financiar este mișcare în conturile voastre. Ori achitați o datorie, ori puteți achita o datorie, ori vă luați o mașină unii dintre voi. Închideți niște rate. Văd aici Brazilia, Turcia, poate aveți legătură. Olanda mai văd aici, poate aveți legătură. UK-ul mai este aici, Great Britain. Mai avem un N. Atenție la ochi, am zis și aici, retină, vă curg ochii, atenție la conjunctivite, dacă vă ustură să fiți cu băgare de seamă, iată că l-am invocat pe 9 sau pe 6, gemeni mai putem avea aici, cineva născut în 61, în 68, în 86,
Mai avem aici retina, iată, vedeți ceva sau vorbiți ceva, veți comunica foarte mult online. Inițiala V, iese soarele pentru voi, vedeți? Se luminează afară. Un simbol foarte fertil, dacă vă doreați să concepeți copii, puteți să o faceți. Cineva vine către voi. Sau un pahar de vin, atenție, dar la Marte în casa 4 poate însemna că cineva poate fi agresiv, poate avea o dependență de alcool. Vibe, o vibrație de liniște, o vibrație de îmbrățișare, văd îmbrățișări, da, luna nouă acolo în Taur, voi sunteți senzuale, atingeri, totul este tactil. Bine, este o lună foarte bună pentru voi. Vin la tine, foarte bună. Atenție la sânge, la coagulare sau la grăsimea care se depune pe organe. Văd un actor aici sau văd ceva ce are legătură cu actoria. Poate până acum cineva a jucat un rol sau poate aveți o rivală, un rival. Ei, acesta este momentul în care să luați o hotărâre. Ce vreți să faceți dacă vă regăsiți într-un trio amoros? Mai stați? Sau vă vedeți de viața voastră pentru că aveți în față altceva care vine neașteptat? Nu știm cine vine. Este o șansă. Este un sens de predestinare aici. Unii dintre voi vă schimbați culoarea părului sau vă tundeți, vă coafați, aveți grijă de voi. Văd artiști din nou aici, cineva care cântă, cineva care are legătură cu industria modei, fashion, sau poate fi croitorie, pur și simplu. Poate fi un Cătălin sau Luceafărul. Venus este Cătălina și Luceafărul Polaris, nord, pământ, un semn de pământ poate fi. Sau Luceafărul vi se deschide calea, vi se arată calea către iubirea voastră perfectă, Cătălin și Cătălina. Pentru cei care nu știți despre ce vorbesc despre Luceafărul de Mihai Eminescu și este un poem superb care este de fapt o teză de fizică cuantică. Într-o zi neașteptat, primesc un mesaj. Cineva vine, revin. Și veți fi foarte ocupați, busy, va fi o lună foarte ocupată. Cam atât, dragii mei, sper că v-au fost de ajutor mesajele, eu vă mulțumesc tare mult, să aveți o lună în care să vă sărbătoriți frumos, să trăiți frumos, să fiți sănătoși, să aveți parte de toată iubirea și de tot binele din lume. Vă îmbrățișez cu drag, pa, pa!